Salutare lume și bine v-am găsit la un nou video. De data asta vreau să fac un nou video. După cum vedeți, am făcut și eu o pagină de Facebook pentru cei care vor să mă urmărească. Vă voi lăsa, adică aveți în fiecare, început de videoclipul ăsta veți avea în fiecare videoclip în descriere pagina de la Facebook, deci puteți să intrați. Am acoperit numele meu și numele de la prietenul meu cu aceste două poze. Încă nu vreau să vă arăt care este profilul meu personal, deci o să las doar pagina. Deci, cum am zis, vă voi lăsa un link în descriere unde puteți să intrați, să dați și voi un like, să faceți ce vreți. N-am creat-o de mult, după cum vedeți, acum 13 ore am creat-o. Ce să vă mai spun? Nu prea am ce să vă mai spun, cam asta a fost din info video, de asta vreau să vă vorbesc. Cam asta a fost și acest video. Până data viitoare vă spun, bye bye!